Salutare, mă numesc Andrei și astăzi facem un nou episod de Stand-Up 2 și hai să începem. Nu uitați să vă abonați și să dați un like și să apăsați pe clonoțel ca să primiți fiecare notificare pe care o primiți. Da. N-a sunat bine. Nu contează asta. Ați înțeles voi. Și să-mi spuneți în comentarii ce episoade vreți să mai fac și cu ce jocuri. Bun, aceeași problemă ca data trecută. Mereu, dar nu știu cum se face când filmez, am mâinile transpirate. Mă, zici că sunt Ucraina ăștia. Pardon, Rusia. Rusia versus Ucraina. Mamă, cât mă? 37? Mă, de unde au făcut ăștia atâtea kiluri? Hai mă, un om. Da, eu vorbesc care mă omoară. A, noi am început. Eu acum văd. Ok. Hei. Stai mă. Joc foarte bine. Joc extravagant. Ba că nu merge să sară, ba că nu merge să mă dau pe crouch. Ba că mă moară altul. Bă, dar nici să mă spawnez nu mă lasă. Așa mă. Da, gata. Dar unde suntem noi aici? Culcat. Culcat. Nu vine să... Bă, băiatule, bă, nu mai pot. Nervi. Efectiv. Bine, nu te nervi, că nu sunt nervos, dar... Nici măcar să mă spawnez nu mă lasă. Culcat. Un exercițiu de imaginare. Hai. De exemplu, acum, ăsta care mai vine în față acum, este, de exemplu, ăsta a fost, cum îl cheamă, Putin. Nu, ăsta e Putin. Nu mai e Putin. Mai dăm încă un meci. Frumos. Haide. Asta. Nu, hai pe asta, mă. Hai pe asta, votați pe asta, bravo. Așa. 3. Hai, a hacker. Fix hacker, mă. E hacker. Da, mă, n-auzi pe ăsta. Waiting for next match. Și să-mi spuneți ce jocuri vreți să mai joc. Nu știu. Adică eu aveam o serie de Minecraft, de Brawl Stars, adică încă mă țin pe ele. Dar, nu știu, da, fix e full mă aia. Asta mai ales. Stai, ce sunt eu, terorist sau counter? Counter.
Stai că fac eu strategie. Cool. Mă, pe toate le-am ratat. Nici măcar una. Bea tu. Culcat. Mă, da, serios că sunt nubi. Și cum, Doamne iartă, mai intru? Că știam că poți. Înainte. E război cu Ucraina. Pardon, cu Rusia. Nenorocitul ăla de Putin. Beatu. Pss, pss. Culcat. Serios? 3-3. Ăsta de unde s-a spawnat? Ăsta a tras efectiv prin pereți. Mori! Hia! Mort! Ce? Ah. Băiatul, mort. Cool, cut. Poate vezi că mi-apare acum în față. Uite ce am zis. Ai. Bine că mi se încarcă arma. Eu n-am pe manetă. Hai, n-ai bedat. Unde, Doamne, arma? Culcat, mă, culcat. Da. Mi-a întors-o. Ia stai, mă, de unde suntem? Fix pe ăsta vreau să mi-l iau. Bă, da, ăștia trag prin pereți, ce dracu au? Mă jur că trag prin pereți, fac numai orice. Hai să nu dăm rage. Hai să nu. Ce? Culcat. Unde suntem noi aici? Bravo, Andrei. Cele mai vechi trenduri le spui tu. Culcat! Hei! Dacă nu câștig meciul ăsta, mort. 36, mor. Dar nu mă refeream eu să mor. Mă, muriți, Doamne, mor. Mă, ce s-a întâmplat până acum cu voi? Adică, ce se întâmplă acum cu voi? Dacă văd că... E bine. Încarcă-te mai repede. Mă, pe toate le ratez. Nu mai pot.
așa pe final mă omoară. Măcar să mai fac și un kill atâta. Un kill, băiat, un kill. Dacă mă las să fac un kill, te pup. Nu. Băi, și cam asta a fost video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și să vă abonați. Eu am fost Andrei, pa!